Salutare pentru noi, sunt Dani și azi vom face slime. Aveți nevoie de un ceva să amestecați, cu ceva să amestecați, detergent și arăt. Eu am pus deja rețetul. Ok, puneți detergent puțin. Ok, amestecați. Punem puțin, pentru că am pus puțin mare de arăcet și trebuie să fac foarte puțin. Am luat puneți puțin detergent. Faceți. Ok, începe. Puneți Ok, mai trebuie puțin. Vă spun un episod tricul cu când am o colaborare cu Darius. Și da. Și o să facem mai multe colaborări cu mai mulți youtuberi. Hai că aproape să fac. Mai trebuie să amestec 5 minute, maxim 5. Să de pe margine. Am pus iar acest de acum eu sunt în Italia. Asta. Oh, gata. Ok. Ok, mă trec. Se puște și noroc că am început. Începe. Nu în sfârșit. A început de mult, da. A fost se mai punem puțin. Gata. Ok, e gata, am să mai iau de loc pe mâini, uitați. Ok. Nu este cu puțin și gata. Se iei tot de pe margine. Mai trebuie puțin. Detergent. Ok. Aproape întreg. Ok, cred că este. Da, este gata. S-a făcut. Se întinde și gata.